Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un parizer din boabe de soia, bineînțeles un parizer de post vegan, mai dietetic. Este o rețetă foarte simplă, din ingrediente puține. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. Și le voi aminti, desigur, și în acest video, pe parcursul acestui video. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de ml de lapte vegetal de soia puteți folosi, sau puteți folosi o supă de legume sau chiar zeama în care au fiert boabele de soia. La sfârșit puteți adăuga în ea, mai spre sfârșit, puteți adăuga morcov, țelină, ceapă, puțin usturoi și puteți să fierbeți împreună cu boabele de soia aceste legume și zeama aceea să o folosiți pentru acest parizer. Eu am avut boabele de soia la congelator și nu am avut lichid de la boabele de soia, de aceea am folosit un lapte tot de soia. Deci am adăugat în acest lapte 15 grame de pudră de agar-agar, adică gelatină vegetală, și 2 linguri de zeamă de lămâie proaspăt stoarsă. Am pus puțin din lichid în blender, apoi am adăugat 300 de grame de boabe de soia fierte. Condimente, punem după gust ce ne place: pudră de usturoi, pudră de ceapă, voia de ardei dulce, busuioc, coriandru, sare, vegeta fără monoglutamat, 50 de ml de ulei, eu am folosit de măsline presat la rece, și 2-3 linguri de suc de sfeclă roșie pentru culoare, sau puteți adăuga pudră de sfeclă roșie, o linguriță, asta pentru a-i da acea culoare rozie. Și apoi am adăugat și restul de lichid. Acum aveți două variante. Puteți să faceți așa cum am făcut eu, să puneți toate ingredientele în mixer, să mixați și apoi să le fierbeți pentru 5 minute din momentul în care încep să fiarbă, sau puteți să puneți o parte din ingrediente, să lăsați din lichidul în care ați pus agar-agar, să lăsați 250 de ml din lichid și să puneți în el pudra de agar-agar și să o fierbeți 5 minute din momentul în care începe să fiarbă și apoi să o mixați împreună cu restul ingredientelor. Dar vă spun, la varianta a doua trebuie să aveți toate ingredientele la temperatura camerei, deci nu trebuie să aveți boabele de soia, spre exemplu, reci de la frigider sau de la congelator, nu trebuie să aveți celelalte ingrediente la temperatura camerei și ceva care să fie înghețat sau rece, pentru că astfel riscați ca acest parizer să se altereze mult mai rapid. La fel încercați să folosiți pudră de ceapă și pudră de usturoi dacă doriți ca acest parizer să nu se altereze foarte ușor. O altă regulă ca el să nu se altereze foarte ușor, pentru că am auzit persoane care au spus că acest parizer s-a alterat foarte repede, deci este să lăsați să se răcească complet această compoziție în vasul în care o puneți, pentru ca după aceea, când puneți la rece, să fie complet rece și astfel să nu se altereze. Deci eu am fiert amestecul 5 minute. Sunt persoane care mi-au spus la alte rețete pe care le-am făcut că acest parizer nu le-a ieșit și le-a ieșit așa de consistența unui pate vegetal, dar mie întotdeauna mi-a ieșit așa. Am încercat să pun mai mult și chiar am sfătuit unele persoane să pună mai mult agar-agar, dar nu vă sfătuiesc să faceți lucrul acesta, pentru că am încercat eu și va ieși foarte
dur, foarte dur acest parizer, deci nu va ieși elastic. Ca să iasă elastic sunt suficiente 15 grame de agar-agar și deci așa cum se vede vom unge un vas cu ulei și un vas de sticlă, de ceramică, nu vă recomand să puneți în plastic pentru că acesta degajă substanțe toxice la temperaturi înalte. Deci după ce veți pune compoziția în acest vas, o lăsați să se răcească complet la temperatura camerei și apoi o puneți la rece până se întărește foarte bine, câteva ore sau chiar peste noapte și apoi puteți să îl tăiați și să-l serviți. Mai am și alte rețete de parizeri din acesta vegetal pe canal și o să vi le las sus în dreapta și jos în descriere. Și veți putea vedea și alte feluri de parizer și felul cum am făcut, deci parizerul din caju care are acea metodă pe care v-am spus-o, să adăugați doar puțin lichid cu agar-agar fiert pe care să-l mixați. Așa arată parizerul, deci se vede este elastic, deci nu puneți mai mult agar-agar decât 15 grame, dar aveți grijă să fierbeți minim 5 minute din momentul în care începe să fiarbă laptele cu agar-agar, altfel el nu se va activa. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!